zastraia. Cum vi s-a păsat, sau cum îl percepți după ce am... Am văzut și am perceput și latura mai... deci nu latura savantului, ci a omului normal. Și asta e frumos ca să vezi ambele părți. Și pentru multă lume care nu are de-a face cu domeniul, de exemplu, medical sau cu savant, este foarte interesant că poți să înțelegi și partea lor umană. Sau cum se define schema, bineînțeles. Eu zic că e o carte foarte interesantă. Mai ai înțeles ceva? În românești? Oh. Poate un sfert. Mai ai din Danemarca? Da. Da, am înțeles ceva. Am fost numai în New York, dar cel care a spus că în America e foarte... serviciu foarte important, foarte prioritate. Adevărat, și are și ceva bun și ceva rău. Foarte organizat, foarte efectiv, dar lipsește ceva, că aveți aici altceva. Am cunoscut de recent un profesor de neuroendocrinologie din Copenhaga, la o prezentare pe care am făcut-o. Și... Spune, n-am înțeles foarte bine, dar am văzut fotografiile și bag seama că e un personaj important. Aveți o carte în limba engleză despre el? Și încă nu. Încă nu mă gândesc la limba engleză. Da. Uite, actorii ce spun? Interesant, că actorii au întâlnit. Da. Ce să zic, da, e o personalitate foarte interesantă, care te cucerește pentru că are așa un fel foarte inteligent și de a îmbina știința cu spiritualitatea. Cred că asta e un aspect foarte important care îl face util și, cum să zic, demn de a fi redescoperit de cât mai multe persoane. O cunoașteți? Nu. Recent am cunoscut-o și eu la o întâlnire de Eminescu, unde cântă la pian, a recitat, e actriță în București. E moldoveancă, a făcut facultatea la Iași. Și recent astăzi am discutat cu cineva, povestind despre tine și te cunoștea. Două avocate, Georgiana și... Două surori, da. Și da. A fost ieri aici o întâlnire cu teatru de apartament. O domnișoară care a jucat aici o piesă. Și mă gândisem, apropo, și asta am discutat ieri despre tine aici, de faptul, dacă nu cumva, apropo de art-terapie la care tu lucrezi, nu se pot deplasa sau să gândim cumva către oamenii care au nevoie. Și am avut la un moment dat, când eram la Tecuci Doctor, două familii pe aceeași scară, bolnavi, el cu paralizat în pata, integru la minte, doamna care stătea permanent cu el, pe același nivel, era încă cineva, ambea soți nedeplasabili și mă gândesc pentru astfel de persoane, cumva, cu proiecte, cu proiecte europene, nu se pot gândi niște chestiuni de genul ăsta, de a merge, de a duce arta către ei. Depinde ce directive dau Cetatea Europeană pentru viitoarea programare, dar pe vechea programă 2007-2013 nu au luat în calcul așa ceva, dar pentru cei cu handicap s-ar putea pe Ministerul Sănătății și a Educației să existe proiecte comune, dar până acum nu am auzit așa ceva. Adică se poate propune. Pentru că sunt, de exemplu... Depinde ce sprijină în Europa. Nu știu dacă am vorbit atunci despre Elizabeth Zombar. În Iași, anul trecut, a fost o pianistă din Decea, și în București, dar zic că în Iași am întâlnit-o eu, strănepoata marului profesor de parazitologie Nicolae Leon, cel care a instituit învățământul de parazitologie în România, fratele Vitica lui Gloria Antipa, nu-și cunoscuse locurile străbunilor. I-am dus-o la cimitir, am făcut un parastas. Ei, ea are o fundație care se cheamă Rezonans, este elevă
al lui Sergiu Celibidache și cântă în spitale. Cântă în spitale, s-ar putea să revină, dar sunt proiecte foarte interesante. În spitale, în instituții de îngrijire și în închisori, în locuri cu persoane care au nevoie de... Și la duci la culturii și la acel nivel, ca să zic așa. Da. Există aici sau? Nu prea mă adică. S-ar putea unor în închisori să se mai facă și în România un fel de ajutare a indivizilor, poate pe un fel de a îi reintegra social în acest fel și a-i umaniza din nou, cum s-ar spune. Deși ei ajung acolo de multe ori din cauza problemelor sau sincopelor societății, mulți dintre ei. Putea face să fie studiat la drept psihologia judiciară. Și de multe ori cei care ajung în închisor sau în astfel de situații sunt produsul, cum să zic eu, mecanismului social care la un moment dat mai și greșește. Când greșește destul de rău, ca să zic așa. Și multă lume poate suferi. Cum ai spus mai devreme despre faptul că dacă acest sistem care ne conduce are probleme și noi ca indivizi suferim și nu avem acel confort pe care l-au americanii în facultăți, în instituții și chiar și acel, cum zic eu, acea posibilitate de a merge la o toaletă din orice instituție publică când ești pe stradă. Sunt legate. Ideea, ți-am zis, după experiența personală americană, după, să zic, lecturile lui Popa, un fapt cert pot să spun că ei fac observația asta în România. Dom'le, fiecare de noi spune, nu avem asta. Sau nu. Și ei spun așa, fă-vă! Vine cu o soluție. Ideea, dar vin cu o soluție. Oamenii sau, în România. Dacă nu este ceva, încearcă tu să faci acel ceva. Acum vorbim și pe spații mici, pentru că am discutat la, și Maria știe că a fost la conferința asta, a fost o conferință internațională care am organizat o arhitectură, care se chema Healing Architecture. Cum putem face ca spațiile, birouri, case, spitale, alte spații în care locuim, instituții, să le fim, să facem, nu neapărat să fie vindecătoare, ci cât să dea o stare de bine. Ce putem face, nici modifică, fii ale mobilierului, ale designului. Sau cel puțin în prima fază să nu ne mai îmbolnăvim când în ele. Adică pornim de la faptul că devenim bolnavi stând acolo să mergem în sens invers. Sau mergem, mergem pe metoda unui nou tratament, prin cultura. Și s-a prezentat, să numim așa. Sebastian, a prezentat cineva, s-au prezentat mai mulți, proiecte grandioase. Îndrăznești. Și la un moment dat, am fost deranjat și le-am spus chestia asta. Când a venit Maria, când au venit oamenii la arhitectură, a trebuit, ca din sala freșcelor, să mă duc să iau pe oameni de jos. Când am vrut să merg la toaletă, am întrebat 7 oameni. Și ei vorbeau de un centru ultradotat pentru bolnavi cu Alzheimer, cu... Și am zis, mă, voi nu aveți o signalistică a drumului spre care, spre toaletă de la intrare și este Universitatea de Arhitectură din centrul capitale. Nu știi cum să ajungi la toaletă. Și la un moment dat, ce mi-a plăcut, s-a trezit un student. Și a spus așa, la nu știu în ce context, se dorea construirea unui centru internațional în București. Și un străin a spus, domnule, eu sunt împotrivă. Cum domnule ești împotrivă? Întâi, vreau să vă spun ceva. Da, era aseară să cad într-o canalizare. Și uite, dacă am acoperit măcar chestiunile astea minore și discuția s-a extins și studenții s-au aprins și au spus așa, ni se dau proiecte foarte mari, dar noi nu putem face niște lucruri mici. Și pornisem de la acea întrebare justificată a celui din Copenhaga. Deci noi dăm teze de doctorat sau dăm teze de licitare de doctorat foarte ample, dar nu avem, să zic, mini-monografii sau monografii de 200 de pagini a personalităților românești pentru români sau pentru străini. Adică nu vedem chestiunile mici
și ne ducem spre lucrări ample pe care nu le finalizăm, începem altă lucrare amplă pe care nu o finalizăm. Cam așa. Ce, trebuie să umblăm puțin la mijloacele poate de care avem nevoie. Bine, și poate și pornind de la respectul pentru valorile adevărate, că... Aici avem o mare problemă, că în ultimii 10 ani... Toate scufund în sus. În ultimii 10 ani, oamenii și culmea, nu înțeleg de ce s-a pierdut un pic respectul față de niște valori care... Exact. Și înainte de al doilea război mondial, aceste valori românești erau respectate la Londra sau chiar și la Chicago și la America. Și atunci eu zic că poate avem nevoie noi să începem să facem ceva. Când vrei să schimbi un lucru, știți că este un proverb românesc, că pește de la cap la coadă se împute, dar și de la coadă se curăță. Și exact cum a spus și Richard, noi facem doar observații, dar foarte puțină lume are curajul să spună o soluție. Adică suntem în democrație, dar parcă simțim că degeaba. Adică tot este acea teamă, wow, dacă zic o prostie. Păi și dacă spui o prostie, măcar ai spus-o și înveți din greșeală. Și cred că și aici oamenii se cam cramponează un pic. Mai e și un alt aspect. Oamenii care chiar își doresc să facă ceva și au idei bune, au nevoie de resurse, de toate tipurile pentru a le materializa. Nu doar resurse umane, ci și materiale material. Și știi absolut foarte bine. Păi, lucrând în proiect. În și nu primesc aceste resurse materiale pentru că cei care au cuțitul și pâinea sau sacul cu bani au alte priorități în ghilimele. Și nu neapărat asta e problema. Cred că nici nu căutăm foarte mult și în alte părți aceste resurse. Le căutăm poate în niște lucruri banale, în lucruri care toată lumea ar căuta. Sau doar în România. Pentru că eu cred că și în toată lumea asta e imposibil dacă trimiți, să zic, în 50 de țări diferite străine, o idee de proiect și o solicitare de a fi finanțat proiectul respectiv, s-ar putea să găsești un nebun care să zică, da, eu vreau să-ți finanțez proiectul, poftim partea materială, ai doi să știu mai departe care sunt rezultatele. Și în proiecte ne întâlnim de des cu probleme, de exemplu, sunt multe activități economice care pur și simplu Uniunea Europeană le respinge sau nu au interes în zona respectivă. Dar deși poate sunt de interes, cum să zic eu, social, al întâlnirii societății sau al culturii. Și atunci, pe mulți beneficiari de prete indem, dacă n-ai reușit să obții o finanțare nerambursabilă, să zic, pe fonduri europene, încearcă și caută alte finanțări și le dau idei. Mergi la Asociația Europeană, mergi la Asociația Mondială, mergi, adică să se caute finanțarea și în alte părți. După aceea, să zic că e imposibil să nu găsești pe cineva. Recent am avut o problemă cu un caz de exact de aceeași gen cu niște prieteni care au o microbirărie și nu pot accesa banda europeană pentru că activitatea respectivă spune nu este legală. Deși nu dăunează societății să fie produsă o bere curată și naturală și în propria ta țară, adică. Dar interesele sunt și de altă natură internaționale sau poate la nivel european. Adică să nu ne imaginăm că Uniunea Europeană neapărat ne vrea doar binele sau ne urmărește doar interesele noastre. Și atunci trebuie să venim noi ca români să susținem, să ne susținem interesele, practic, în afară, așa cum a făcut și savantul Grigore Tepopa. Deci el, practic, asta a făcut. A făcut un lobby, practic, și al capacităților noastre de români și ne-a făcut și cinste în afară, într-o țară ca America, vă dați seama, pământul tuturor posibilităților și tocmai la ce avem, în 1225. Ei, de ce nu se mai fac lucrurile de acel gen astăzi? Asta e întrebarea mea. Ce ne oprește? Comunism nu mai este. Să zic, o democrație avem oarecum, deși nu este, nu consider că e totală sau bineînțeleasă, dar nu zice ne poate opri. Adică, eu mă iau până ca exemplu personal. Acum 5 ani am hotărât să părăsesc România să descoper o altă cultură. Am zis, hai să văd ce se mai întâmplă în Scandinavia sau ce se întâmplă într-o alt fel de Europa, să zic. Că Italia, Spania, fiind țări foarte aproape de noi și Franța, am zis, hai să încerc ceva nou. Eram curios, am zis, am încercat tot ce se putea încerca în România și mediul privat și la stat și apoi am zis, hai să vedem ce se întâmplă în Scandinavia. Exact ce a făcut și chiar am uitat să te întreb ceva. Cum a ajuns în America? A primit o bursă, da, de la Rockefeller. Deci a fost o ocazie la ea.
el fiind neavând finanțare, ca să zic așa, a prins această finanțare. Văd foarte mulți români care în România au bani, dar nu încearcă să facă această explorare puțin. Și atunci, cred că ne facem, ca să zic pe românește, cu mâna noastră. După 4 ani de stat în Scandinavia, mi-am dat seama că locul meu de fapt e înapoi aici. Și, într-adevăr, după ce... N-am venit cu mâna goală. Ca să zic, dar n-am venit cu mâna goală, deci am ieșit cu o soție din țară, din Danemarca. Și am zis un lucru, că imaginea de ansamblu și când te întorci acasă în țara ta, ai acea senzație, după ce ai pierdut un lucru, îl apreciești și îl prețuiești mai mult. Dar după ce îl regăsești, dai seama și mai bine de valoarea lui și vezi viitorul altfel. Multe lume mă întreabă, dar cum de n-ai rămas în Scandinavia? Nu vezi ce se întâmplă în România? Adică văd niște atitudini foarte dramatice și mă întreb de ce, că sub Ceaușescu nu mai suntem. E adevărat, este o problemă cu supraviețuirea în România, cu joburile, cu banii, exact, cu problema materială. Dar parcă văd că lumea stă și într-o dâncezeală, iar genul acesta de istorie poate fi un catalizator pentru mai mulți oameni. Și fericit cu ocazia asta pe Richard, pentru că această carte poate să dea un, cum să zic eu, o speranță, și nu mai neapărat o speranță, cât acea scânteie care să le dea la mai mulți români curajul de a face ceva, nu doar de a observa, cum am și remarcat la mai multe întâlniri, la mai multe conferințe. Ce să zic? Avem o vorbă între project manager, ca să zic, și chiar și o poză. Este un individ care se așează pe un veceu și la un moment dat întinde mâna și acolo de fapt ar fi trebuit să fie o retie igienică și nu este. Și sus, că de fapt e că tot de la American a venit, nu începe niciodată un proiect fără să ai resurse. Și așa că cam aici asta e problema, trebuie să găsim resurse ca să nu ne trezim într-o situație destul de neplăcută. E și în Biblie chestia asta, că să nu pornești la bătălie, că dacă nu ai resursele suficiente sau nu-ți faci casa asta, îți faci la jumătate, e mai bine. La rom, cred că se poate rezuma câine sur la vânătoare sau ceva de genul ăsta. Să planifică mai bine. Da, nu, deci... Dar cum vezi tu, Maria, Udi, cum vezi tu dacă tu... Ce? România, sau cum vezi tu... România, nu-i spune. Discutăm acum despre... Nu, ideea e foarte interesantă ce ai zis tu și ce am putut observa la Popa e faptul că și-a articulat experiența, pe experiența asta americană, cea din țările nordice, din diversele părți ale Europei în care a fost, i-au dat o altă viziune asupra lucrurilor și transformările pe care le-a făcut el în locurile în care au fost, cu siguranță au fost, să zic, rodul unei gândiri. De asta zic, tu spuneai că oamenii sunt, așa cum zici, popale nevoși, pentru că stăm într-un singur loc, într-o mentalitate pe care o are mediul în care suntem imersați și deplasarea. Deci tu și Maria veniți cu niște experiențe foarte interesante date de mediul scandinav, după aia scufundarea în România. Dar nu este suficient să ai experiența atât timp când nu împărtășești și cu ceilalți și mai ales la venirea acasă. Și consider că multă lume merge în sănătate, unii poate o numesc un eșec că te întorci acasă, alții îl pot numi o bucurie, depinde cum, în ce parte vrei să o iei. Problema este alta. Multă lume cred că se întoarce în România, dar nu realizează câștigul de fapt. Câștigul experienței. Și multe ori cred că le este rușine să spună, Doamne, m-am întors acasă și nu prea m-am acomodat pe la ea sau nu m-am integrat. Ceea ce mi se pare total greșit. Pentru că în România multă lume consideră că succesul înseamnă că să te stabilești undeva în străinătate, să câștigi foarte mulți bani și de acolo gata, ai apucat pe Dumnezeu în picior și ai o viață minunată. Nu? Ce interesant că Grigore Popa s-a întors înapoi în România, a văzut atâtea schimbări, a avut niște experiențe fantastice acolo care i-au schimbat modul de a gândi și a venit, s-a întors cu imagine de ansamblu foarte importantă, dar nu a uitat să fie creștin, a rămas creștin în continuare.
Ei, lucrul ăsta mi s-a întâmplat și mie. La Danemarca, parcă... când am plecat din România, să zic, eram creștin, dar mai mult cu numele. E, când m-am întors, acum am devenit creștin și cu sufletul. Și asta te ajută. Pentru că ai niște rădăcini, o rădăcină, știi, care te ajută la orice moment din viață să știi cine ești, în ce direcție mergi și ce vrei să faci. Să te cunoști mai bine, poate. Soția mea a remarcat un lucru. Că și în America și în toate statele dezvoltate, la un moment dat se pierde ceva important. Se pierde spiritualitatea. Și cred că și savantul a observat chestia asta și a și remarcat la un moment dat, că ai spus tu mai devreme, ceva despre credință sau ceva despre faptul că acolo a avut niște prieteni. Se întâmplă ceva foarte trist acum, foarte dezvoltate. Nu mai există prietenie adevărată. Nu mai este nici măcar relații foarte apropiate între membrii familiilor și între, adică cum, de exemplu, suntem aici la noi în România, prieteni cu cineva din copilărie și am păstrat acea prietenie frumoasă. La un dat, dânsul specifică faptul că te însingurezi și te, cum am spus, a spus că fiecare încearcă să se bazeze mai mult pe el însuși și cât mai puțin să utilizeze pe celălalt. Acest lucru este foarte periculos pentru că exclude comunitatea. Și cel mai bun lucru se întâmplă când există comunie, comunitate. Dar să vedem perspectiva Mariei, că am întâlnit. Da, da, ai dreptate. Mă înțeles și că... Nu știu, nu vorbesc prea bine românești. Ce? Vorbești foarte bine. Tare, cum am înțeles eu asta cu... ce a spus? Să folosească mai puțin alții și mai puțin... Spuneți-mă. Mai mult pe el însuși, pe... da. Cred că... Mai mult, și mai puțin pe bine, poți să fii de folos, pentru că... Depinde că să nu expectă, da. Trebuie să ai o idee de care sunt drepturile tale, și care sunt ce primiți și te dai. Ce trebuie să fii un echilibru. Și dacă tu ai prea mudat, pot să iau și asta, iau și asta. Eu spune așa, să te ajut singur cât mai mult și să utilizezi pe altul cât mai puțin. Mai puțin. Dacă tu nu faci nimic, faci tu, mai întâi. Nu vezi ce faci alții numai sau ce... Da, dar cred că în anumite situații trebuie să faci asta aici. De ce mă gândesc? Pentru că dacă se întâmplă chestia asta foarte de la un dat, ajung să te însingurezi, ajung să te izolezi. De fapt, în Danemarca, societatea se bazează pe o anumită chestie, pe sistem, comuna. La ei, comuna este primăria. La ei, primăria e sfântă. Deci tot ce se face, tot ce se bazează, se bazează pe această primărie, această comună, care are un sistem, cum a spus savantul în America, totul la fix vine într-adevăr, este o organizare foarte riguroasă. Acest lucru nu e ceva rău, evident, dar aceste sisteme la ei sunt gândite în felul următor. Când există o problemă sau sistemul se gripează un pic, ei fiind obișnuiți în acest cerc, cum să zic eu, confortabil, să numim așa, care îți dă siguranță permanentă, omul uită să știe cum să reacționeze când apare și inevitabil un accident sau o greșeală de calculator sau o greșeală umană. Și când apare aceste greșeli, de aceea m-am și dus în România, am cunoscut o chestie, ei se blochează. Pur și simplu durează foarte mult până când întreaga situație se deblochează, șocul trece și atunci practic sistemul își cam pierde din eficacitate. Pe când invers, nu la român, neavând sistemul acesta pus bine la punct, trebuie să te descurci. Românul trebuie să fie reacționat la aceste șocuri, la aceste accidente, să le numim, reacționează mai ușor. De ce? Pentru că capacitatea de a supraviețui este mai dezvoltată într-un mediu nesigur decât într-un mediu sigur. Și atunci mă întreb, până la urmă atunci, care dintre medii va aduce mai târziu progres sau tehnologie. Să nu uităm un lucru. Și America, înainte de a fi așa de bine organizată, și statele din Scandinavia la fel, de unde au plecat? De la un sistem tot așa neorganizat. Esențial este să nu pierzi din vedere că lucruri sau accidente
se pot întâmpla în viitor, pentru că nimic și nimeni nu este perfect pe lumea aceasta. Din contră, Vestul și America încearcă să demonstreze că ei sunt perfecți și au atins perfecțiunea. Nu se poate. Se contrazic chiar zilele astea pe însuși prin această criză economică mondială. De la atâtea bani și atâtea sisteme, atâtea computere, n-ar fi trebuit să fie această criză, corect? Și uite că este. Și atunci am zic că mai bine unor să te reîntorci un pic la valorile tradiționale de bază ale omenirii, chiar până la Neandertal, da. Și să nu uiți din când în când să faci așa ca o mică, cum să numesc eu, recapitulare ca la școală când eram copii mici, pentru că ți ajută să nu uiți de unde ai plecat. Și da. Eu cred că el asta încearcă să totul să surprindă, poate de aceea s-a și întors înapoi în România, că putea chiar, de ce nu a rămas acolo, de exemplu, în America? Nu, bursa era pentru un an de zile. Așa. Și el, făcând totuși contacte, putea să... Da, da, ți-am zis că au avut posibilitatea să se întoarcă perioada instaurării comunismului. I s-a oferit... Marea Cusare. Nu, se plece în Anglia, dar refuzat. A, da, da, așa este, da, și-a refuzat. Crezi că, da, e dreptate că fiecare persoană poate știe să supraviețuiască? Să supraviețuiască, da. Mai bine sau se descurge. Sau pe România. Poate o problemă este poate că fiecare persoană are ideea sa cum se face și poate trebuie mai multă colaborare și au lasă-le un pic de sine și spun ok, spunem, încercăm să facem cum spune el. Și fie mai... Cred așa, nu cred cu niște firme da, mele și multe șef spune da. Că românii lucrează foarte bine, se lucrează foarte bine cu român, dar problema este un pic, trebuie un șef să controlează un pic tot adică asta. Adică avea nevoie de coordonată. Că ardă și asta ideea, că trebuie, nu știu, sunt și români că sunt șef bun, mă trebuie să fie educat, cred, mai mult. Mai mult șef, mai mult cu management, mai mult cu, nu știu, știe să, poate cu psihologie, cu credință și cu... Păi șefii bun pleacă în sănătate, așa că de-aia ne găsim cu România. Trebuie să vorbim și partea aia. Da, exact. Cum ați perceput acum dacă... Dacă ați dori să filmați acolo pe imagine respectivă, că nu prea... Bine. Așa, că nu ești numai răspunsă. Ați făcut poze, oricum nu mai... Da, da, cum fac poze, vorbim. Așa spune. Cum ați perceput că ați ajuns pentru chestii și ați rămas la alte chestii? Pentru a afară de momentul. Am înțeles. Am întors. Și am întrebat cine a îngrijit cartea și mi s-a spus că domnul Richard Constantinescu, dumneavoastră, în versare. Și am întrebat, e literat domnul sau... Și e doctor. Și... Eu sunt alt literat. Da, și am zis, domnul. Și am rămas surpriză. Am zis că se poate așa. Nu știe. Și o să spun mai târziu cum îmi vine. Dar am spus la un moment dat la început că v-a plăcut faptul că a arătat undeva și partea naturală, nu doar cea de savant. A savantului, da. Partea umană, ca să zică. Da, da. Nu doar specialistul. Eu, ca și creștin ortodox, mă gândesc că orice om e chemat să fie un savant în locul lui, acolo unde e el. Că e în sat, că e în... Și dacă eu nu găsesc, nu știu, nu mai trebuie să vă întreb, de un echilibru ăsta care și-a menținut pe de-a lungul vieții, de nici în stânga, nici în dreapta, tot timpul a reușit să fie la un capăt de altul, și a spus și dumneavoastră. Și înainte de a intra în problematica cărții, vreau să vă felicitări pentru ceea ce ați făcut și mi-a rămas surprins să văd un român. Un român arătat de un iubitor de români, că nu știu... Sunt un român adevărat, am putea să numim, că asta e problema ziua de astăzi în România, consider eu. Nu știu ce statură, să n-ai Venescu sau nu știu, eu, dar nu știu unde să-l îngadrez pe Grigorite Popa, atât timp cât a fost un generator de vectori, vectori pentru fiecare tânăr. Și aici mă gândesc la Palade. La Palade. Mă gândesc chiar și la Părintele Gheorghe Calciu Dumitreasa. Foarte interesant, dacă el în anul 2 sau până în anul 2 a fost student pe care a fost arestat și chiar mă gândeam acum că am ocazia să citesc în paralel radiografia Americii
făcut în primul rând de Grigorie Popa și mai târziu, peste ani de zile, acel om americanus, o radiografie ortodoxă. Da. Și nu cred că e întâmplător că a reușit atâtea să realizeze omul acesta. Și vă mulțumesc încă o dată că ați stăruit cu muncă și cu ecranul să scoate de sână. Și mă uitați că tot negociam acolo reducerea prețului, că la obicei... E tipic balcanic la lui asta problema și să-ți iară americanii trebuie să... ei negociază. Ei negociază și americani. Deci atunci asta e că... a fi balcanic e cam într-un fel a fi ca americanul, să zic. Deci nu e ceva rău. Nu, e o expresie și e foarte interesant. Nu aici meriți, aici negociezi. Mm-hmm. Da, e interesant. Ah, așa, vă mulțumesc. Și tot ce e în cartea aceasta, mă gândesc că e un punct de plecare pentru a schimba ceva. Pentru a înțelege, în primul rând, cum stau lucrurile, cum erau și cum le putem sesiza și astăzi. Mi-e și greu să ajung, la exemplu, cu dușurile la... Exact, da. Sau, de exemplu, dacă ai o nevoie și vrei să mergi la toaletă, te duci într-un magazin pe stradă sau într-o fabrică sau... și se spune, păi știi că aici nu e toaletă publică. Se va spune, mă, sigur, chestia asta. Plecând de la lucrurile de necesitate primare și ajungând la cele de... catalizarea intelectualității unei țări. Avem ce învățam din asemenea carte și... Păi, eu cred că noi am făcut o greșeală, toți mă refer și încep cu mine primul, știu. Când am plecat din țară, în primul rând am fost nemulțumit de ce se întâmplă în țara mea. Lucrasem în sistemul de stat, într-o instituție publică, pentru Guvernul României și eram nemulțumit de ce se întâmplă în țara mea, nu se poate schimba, plec, nu mă întorc niciodată în țara aceasta. Am fost, deci fac parte din generația aceea de tineri care ne gândea la chestia asta când plecam din România. Și uite că m-am întors acum în România și am zis că nu mai plec în viața mea din România, decât în vacanță, poate în altă țări. E o problemă. Așteptările sunt prea mari de la cei care guvernează această țară. Nu contează că au guvernat-o în 90, în 2000 și acum. Cred că omul trebuie să se desprindă un pic de această dependență de sistem. De un sistem bolnav din câte se observă și în ziua de astăzi. Și atunci, dacă sistemul e bolnav, mai bine pacientul ar trebui, adică noi, populația, ar trebui să găsim, să căutăm remediu și în alte domenii sau în alte părți. Dacă, ce se întâmplă când avem, de exemplu, un dentist care te duci odată și strică o măsea, te mai duci a doua oară, te duci și cauți al dentist. Sau încerci să-ți o repari tu singur, documentând de cuvânt. Păi tocmai că am rămas cu măsura sticată de până 90 încoace toți și poate avea nevoie noi să căutăm și în alte părți remediul, cum ar fi, a fost savantul în America sau în alte țări sau eu în Scandinavia și întorcându-ne înapoi de acolo se poate schimba ceva. Dar problema este, unul singur nu e suficient. Dar ce se face la acel tânăr, să spunem, ați mers la un cabinet care e la... în cadrul unei universități de medicină, la stomatologie, și acolo se întâmplă necazul cu un student rezident. Și săracul poate să ajungă după atâția ani și atâta muncă, să ajungă să trăiască o spaimă sau o temere în urma acelui incident. Și eu cred că trebuie privit cu încredere. Și chiar cu această clasă politică care o avem, se pot schimba, că sunt și ei oameni și sunt fiii poporului până la urmă. Se pot, așa, dar nu că dumneavoastră ați luat în serios ceea ce spuneam mai demult într-un interviu a părintele Justin Pârvo, domnului Sorin Dumitrescu. Și anume faptul că intelectuali sunt cei care trebuie să stea să apere poporul și să scrie în permanență, să aducă lumina și valorile și modul de a lupta și de a canaliza. Ei au înțeles aceasta dumneavoastră, veniți și ne arătați cum au făcut-o. Prin simplu fapt că mergeam și cu căruța, nu se exact, și nu se exact, trebuia să pună într-un capăt de sac unde să vorbească, că erau 5-10-20 de țărani cu copiii lor, dar ei aduceau lumina și bogăția perspectivei Occidentului. Tot ce vedeau în vest, aduceau pur și omul românul, țăranul românului, cred că a avut fiecare român genialitatea lui și Dumnezeu l-a înzestat cu un dar de a duce mai departe și el ducea la dimost rămâși. Un cuvânt dacă îl prindea de la Iorga sau de la Grigore Tepapa, cu siguranță
l-a dus mai departe și a creat în acei fii de țărani cu tălpile goale, care mergeau prin col, oameni de știință și capabili. Chiar și așa în sistemul ăsta comunist, în care a fost oprit robinetul spiritualității, cât de cât, dar oricum Dumnezeu ne-a lăsat. Eu nu știu dacă a fost oprit, eu cred că din cont a fost mai tare, cum să zic eu, i-a dat o importanță mai mare decât ar fi dorit, prin faptul că ea a oprimat intelectualitatea, pe când acum, uitați, suntem în democrație, suntem în libertate, noi suntem comunist, și totuși cultura nu prea mai renaște. Orice ar fi fost, vă spun eu, dacă nu era plaga comunismului, cu Grigore de Popa, să-i fi dat Dumnezeu zile, să fi trăit până la 70 de ani, cu generația pe care se putea să o formeze, și eu mă gândesc că acum eram, nu știu, mă gândesc acum, în timp ce vorbeați, părea rău că nu a fost, n-a ajuns, sau n-a știut, poate să vină un român întors din America. Din America, exact. Da. Care a văzut acolo experiența, s-a născut în America, părinți români și de acolo a găsit dragoste pentru țară. Trebuia să vină băiat din Los Angeles care s-a mutat la București. Da? Vreau să vă spun că cunosc un caz similar cu un român, un băiat născut în Germania, care s-a întors în România cu tot cu familie și trăiește în Constanța și face și muncește foarte mult și încearcă să... și-a luat totul de la zero din România și a motivat și pe alți români de lângă el. De se poate. Unul la Constanța, unul la București, altul încet, când se întorc oamenii și poate valorile acasă. Poate oamenii aceștia sunt mai valoroși acum când se întorc decât când au plecat. Se poate face ceva, dar vedeți, spectrul politic și de asta zic că nu ne putem baza pe cei care ne conduc în ziua de astăzi. E adevărat, sunt și câțiva între intelectuali, dar eu nu văd prea mult sprijin pentru intelectuali și pentru cultura. Dar nu de acolo, eu văd că nu de acolo trebuie să pornim. Trebuie să pornim așa cum a pornit și acest om și cum a găsit și a descoperit. Îmi zice, când spune acolo să facă fiecare cât mai mult pentru, din el, să nu fie ajutat de celălalt, și aici mă gândesc cum ar fi fost să se apuce doi să tragă de talpă când îi dezlipeau talpa, sau doi să apuce să facă o treabă. Păi nu mai era așa nimic, să băteau ca bun cavă. Înțeleg aici ce vrei să spui. Acolo fiecare își facea porția lui, trebuia foarte da. Bine. Dacă nu-i fiecare, aici ne-am face cu toțuțica noastră treaba foarte bine, da. N-ar mai fi. Așa deci așa. În lanț se duce până sus. Oamenii și erau mai responsabili și asumau responsabilitatea pentru bucățica care li se dădea. La asta încă le vă sunt neapărat. Am fost în Sfântul Munte Călător Dumnezeu, ca și creștin ortodox, și am văzut acolo monahi. N-am putut, am zis că stau 4 zile, 5 zile. Dar a treia zi deja nu mai rezistam. Vreau să plec de acolo. Fiecare om își facea treaba foarte bine. Și era și bucuros. Dar eu nu mai suport, cum să stau acolo. Așa ceva mi-e imposibil, nu? Mie câtă treabă am făcut. Nu mai stau aici, ce să mai fac cu oamenii ăștia, că nu pot să-i mai supor, că când îi văd că fiecare își face treaba. Păi în țară pot să-l relaxat, că noi... Dacă nu fac eu, face colegul ăsta acum, nu? Și m-am apucat după aceea, aveam... Asta e, dacă fiecare și-ar face partea lui de treabă, automat s-a ridicat. Și omul ăsta s-a schimbat pe el și era ca un magnet. Dacă elevia studenția nu veneau ei, de, nu știu, plătit sau cumva înviși de la spate sau că chema partidul să stea în jurul lui să-l da, protejeze, fiindcă ardea în inima lor nu... Da, știu să... Un om, da, un om de valoare și de o verticalitate deosebită. Nici nu trebuia să spună religia sau ceva. Când vedea la unestisat adevărul, că fiecare are simțul... El a dat exemplu, dar știu să creeze și o mică comunitate în jurul lui. Vedeți, l-a așteptat o prăceană sau cine când se întorcea spre casă cu soția. Deci el avea și colaboratorilor cu care el practic a făcut o mică comunitate în jurul lui și deci interesa și pe lama și cu celălalt, nu făcea totul dar de unul singur, ca să zic așa. Că nu a căutat vreun moment în care să aibă nu știu, vreun câștig, că e cu topoceană sau așa, mai ales că el îl chemase și mai târziu și în lojă, mă gândesc mai da. Acum, și el putea să vadă, domnul, că am accident. S-a dus și el să dragă, acum cine știe de-o fi chemat. De plus că era o modă, trebuie să le cunoaște, că în lumea de la interviu, că era o modă. Nu, a refuzat și a refuzat. Da, a refuzat. Da. Domnul Iulitecova a refuzat, dar zic că Topoceanu o fi, dacă l-o fi invitat, automat era și el, nimeni acolo. Și... Deci nu l-a respins, să spun că, domne, nu mai stă de vorba, dacă zis, de stânga socialiști sau de dreapta legionar. Nu, dar a căutat tot în care de mijloc. E fascinant, nu știu dacă mai găsim așa în istorie, sunt puține. Sunt puțin, da. Daniel. Care să... N-am fost de la... Scoltează. Nu, eu sunt în aceeași. Nu ești venit din Atos, nu? Ai făcut poze la C.
început, gata. Aici ne-a întrebat. N-am fost de la început, sunt plăcut impresionată de simplu... Tu ești medic, asta pentru ceilalți care... Da, sunt medic. Nu savant, doar. Plăcut impresionată de simțul umorului pe care îl are în discuție tot ce... Dar ce știai înainte de el? Mai nimica, că era, a fost un savant român. Despre experiența lui cu America nu știam. În afară de simțul umorului pe care, evident, în felul ăsta îl pot avea numai oamenii inteligenți, că simțul umorului e și el de mai multe feluri, experiența lui, evident, e folositoare pentru noi toți, pentru tine, în altfel, înțeleg că tu ai fost acolo și ai o experiență personală. De exemplu, eu nu am fost și... Am fost, dar nu în alte continente. A fost în altfel. E foarte interesant când ești printre străini, cum îi percepi, cum legi diverse relații, ce înseamnă prietenia, ce înseamnă ajutorul, ce înveți, ce poți să înveți și ce poți să înveți pe alții. Până la urmă, ce e foarte important este că el s-a întors și, de fapt, aici este, aici a făcut. Înțeleg că a mai și refuzat ulterior niște alte experiențe. Da. Asta e... Tot ce am învățat, ți-am zis, apropo de ce... Ce am învățat e că deplasarea asta în mai multe medii este extrem de benefică. O chestiune care nu știu dacă are legătură, apropo de români, ce au observat străini și poate, uite, Maria, poate... avem o chestie, și recent am discutat cu cineva, era chestiunea ferește-te de, nu, grecii care îți fac darul. Da, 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 ei, da, la noi asta au observat ei. Noi amestecăm iubirea cu afacerile, cu cadourile, interesele. Și mi-au spus cineva și au zis, nu mai vreau cadouri de la români, pentru că știu că ei, până la urmă, au interes. Au, așteaptă ceva. Sau dacă ea ți-a oferit ceva, undeva în spate se gândește, a, uite că poate să-mi întoarcă serviciul ăsta. Și îi spuneau ei, prefer de la început să am o relație de afaceri, atât. Da. Să-ți negociezi limitele sau... Mi s-a întâmplat și mie chestia asta tot așa cum stai tot în Danemarca și am lăsat o chestie. Lucrurile astea se întâmplă în România după sau în ultimii 20 de ani. Eu consider că lucrurile se întâmplă pentru că valorile românești tradiționale au fost pervertite, au fost influențate pe fondul a mai multor lipsuri, ca să spunem așa, în România. E adevărat, vine și din latura balcanică, și din latura orientală, din faptul că am fost și sub influența unui imperiu otoman și atunci, dacă vă observați la turci, se întâmplă cam la fel și la greci la fel. Românii nu erau așa până în comunism, până să vină comunismul. Românii erau la fel, erau mai diferiți. Veneau foarte mulți de la sate cu valori tradiționale, cum a pornit și savantul. Și atunci își păstrau mai ușor coloana vertebrală și verticalitatea în fața tuturor intereselor sau ispitelor, să le numim, de a le schimba până la urmă personalitatea și felul de a fi al românilor. E adevărat, se întâmplă și astăzi, chiar săptămâna trecută am avut un prieten care mi-a dat seama că de fapt până la urmă nu era prieten decât pentru un anumit interes. După care i-am și spus-o în față că asta se întâmplă. Și i-am retrezit conștiința și a fost rău. Și mi-a spus, știi, nu mă interesează interesul respectiv, era valoare de 100 de bani. Aș vrea să fim prieteni din nou și să uităm de povestea cu interesul. Deci se poate ca unii oameni să le serenească un pic verticalitatea tradițională românească. Țăranul român cred că putea să-l corup foarte ușor, să zic, acum 100-200 de ani. El, săracul, putea să fie omorât de bani și tot ca el rămânea. Ținea la pate, la mărean, cum să zic eu, își dădea și ultima picătură de sânge în țărna pe care o muncea zi de zi. E, acum, mai ales ce m-a curat să fac asta, în România, mai puțin. Aici cred că e problema esențială a românului. Cât de ușor se lasă ispitit, ca să zic așa, în fața tuturor lipsurilor vieții, părerea mea. Uite, mai spune. Da, să zic și ceva și se leagă de multe. E o singură idee, dar se leagă de multe. Anume că, în opinia mea, contează foarte mult să-ți pese. Și, de exemplu, legat de turci. Eu am fost în Turcia
Și dacă te uiți de afară și citești despre Turcia, e că au probleme și guvernul și președintele și nu știu ce. Și au fost acolo tot felul de conflicte și se pare așa că e o problemă. Dar eu am fost în Gaziantep și în orașul respectiv am văzut numai niște chestii care erau efectiv șocante pentru mine. De exemplu, era aproape toată lumea muncea, copil, om foarte în vârstă, era foarte mult mica întreprindere, mica magazin, micul nu știu ce, fiecare cu treaba lui. Și lucrau duminica, seara, magazin deschis, Vodafone, magazin, duminica, la 8 seara deschis. Apoi aveau un centru de sprijin al... era un conflict în Siria și aveau un centru de sprijin al sirienilor. Și nu erau așa ceva, gen niște corturi și le duc și ei lor niște ceai și niște biscuiți. Nu, era o chestie foarte serioasă, făcuseră clădiri, școli, erau profesori sirieni. Apoi am văzut un centru de alfabetizare, nu, de alfabetizare. Poate fi de. Deci avem multe aici în România noi. La ei... la restul țării. Da. La ei fetele se căsătoreau rapid și nu... Era meseria lor, stai acasă să aibă grijă de copii. Și aveau un procent, vreo 2 milioane de persoane erau analfabet. Și în orașul respectiv erau... Ideea e că vreo 60.000 de persoane fuseseră trecute pentru un centru de genul ăla, care un curs dura 3 luni de zile. Și aveau ceva genul 1-2 angajați, era dimensiunea unui liceu, era în fiecare seară erau cursuri și veneau... Deci tot centrul era aproape numai din voluntari. Eu am terminat facultate, mă duc acolo, mă făceam un training și era... Proiectul ăla era la nivel de Turcia și era așa de succes încât l-au exportat și... Mă rog, ideea e că mi s-a părut că, deși au probleme structurale, să zicem, și de guvernământ, lor chiar le pasă și de asta nu aș face comparația cu... Pentru mine nu e... Păi nu, eu am făcut comparația cu Turcia până la un anumit moment, pentru că Turcia a evoluat, evident. Dar noi, problema e că noi am luat o tare a lor sau problema lor pe care ei în timp și-au rezolvat-o, dar noi n-am rezolvat-o, am preluat-o, am lăsat așa și n-am mai făcut nimic mai departe. Tocmai exact despre ce este vorba, am căzut între acea de lăsare așa și bun. Asta e problema, că ei, culmea, au avut problema asta, pornit de la ei și-au rezolvat-o, dar noi nu. Pentru că ei au vrut și au dorit asta, au avut voință națională ca să, dar noi nu prea. Ziceam mai devreme de faptul că toalet, nu ai indicatori spre toaletă sau canalizările nu sunt semnalizate sau... politicienilor că ar trebui să aibă o anumită, să fie mai intelectual. În opinia mea, toate țin... Sau să sprijine interpretația măcar. Toate țin de aceeași problemă fundamentală de a-ți păsa. De ce... Da, așa. Deci dacă reușești, dacă aduci asta, crești multe și oamenii au impresia, domnule, dacă vine un intelectual la putere, o să fie... Bine. Bine. Dar de ce o să fie bine? Pentru că ca să ajungi intelectual, trebuie să spese suficient de mult de tine și de inteligență și de cultură încât să faci. Deci măcar ai atâta ca minim. Deci eu așa văd intelectualitate. Că dacă te-a preocupat suficient cât să citești și să te duci la școală și nu știu ce, măcar ai demonstrat că îți pasă acolo un pic. Dar nu, de obicei nu e suficient. Mă rog. Și spuneți de Iorga care se ducea. În opinia mea, om care îi pasă, care ia și se duce și depune efort și nu știu ce. Nu știu, pentru mine asta e tema fundamentală. Maria, tu, de la moment dat, Maria a făcut un interviu cu fost student. Asta vreau să spun. Bine. Da, telepatia funcționează la noi de mult. Am aflat de la Richard din... eu am fost într-o delegație la ea și în momentul când UMF, care poartă numele savantului Grigore Tepupa, primea 150 de ani de activitate și a ieșit un reportaj, zic eu, bun de acolo. Așa m-am aflat de preocupările lui Richard și așa am început să-l cunosc pe Grigore Tepopa. I-am citit articole, i-am văzut pozele, unele inedite, am aflat foarte multe despre el și am ajuns să-l cunosc și pe una din fostele lui studente. Și am făcut vreo două interviuri cu ea și, da, profesor universitar. Cam cum vă imaginați că e un profesor universitar, un om care stă la catedră și predă niște cursuri. Ei, Grigore Tepopa era nu doar atât sau foarte departe de atât, era un om care comunica foarte bine cu studenții lui, erau cercuri studențești, organiza în weekend-uri, cum le zicem noi, și în vacanțele de vară tot felul de ieșiri cu ei la Iarbă Verde, unde se încingeau
meciuri, să zicem, de fotbal și discuții pe diverse alte teme decât cele universitare. Adică a știut să fie un dascăl adevărat și să-și motiveze studenții, iar cea care peste timp a fost doctor medic infecționist și care și-a făcut lucrarea de licență cu Grigore Tepopa, își amintea peste 90 de ani, 90 și, că a murit când avea 99 de ani, de parcă el se întâmplase, despre cum făcuse ea desenele la anatomie, cum profesorul Popa o lăudase și îi spusese, da, desenezi foarte frumos, despre cum îi coordonase lucrarea, adică chiar... Da, ea a făcut o cercetare sociologică în județul Tecuci, pentru că era, el era prieten cu Dimitri Guste și a trimis-o pe ea să facă o cercetare mai mult sociologică, cu caracter medical. Cred că astăzi ne lipsesc liderii care să ne motiveze până la urmă. Asta e problema. Dar ai pus un semn acolo, ce ai pus un semn? Sau nu? Da, spun pe urmă. Chiar pe coperta cărții s-a scris un lucru foarte interesant și jertfiți, căci viața calcă pe riscuri și pe rost se întemează pe jertfe. Cred că e foarte interesant această idee, pentru că am lăsat o chestie, tot ce am făcut în viață și am făcut bine și bine și pentru mine, dar și pentru alții, am făcut sub această chestie, cu risc. Și întâmplător, de fapt, poate nu e întâmplător, acum sunt antreprenor, sunt consultant pe fonduri europene independent, deși puteam să mă duc poate la orice multinațională care oferă consultanță și mi-o oferea un salariu de 1000 de euro și mă limitam aici. Și am spus, nu, eu nu vreau să fiu consultant la omul național, vreau să fiu consultant independent român și să devin un și mai bun profesionist și specialist ca și ca un doctor în toate cazurile. Și de la un om sărac, și de la un om bogat, și de la un om de toate posibil, atât timp cât este și cât dorește binele comunității, bine României, ca să zic așa. Eu am o vorbă, că în viață cine riscă și câștigă. E adevărat, depinde acum în ce categorie te situezi. Chiar am avut o dispută cu soția mea cu dose și spuneam, oamenii general se împart în două categorii, actori și cei care sunt spectatori. Niciuna dintre aceste categorii nu este greșită sau are o valoare negativă. Nu, ambele valori, cred că ambele categorii au valoare. Problema e că multă lume nu se identifică la timp în ce parte vrea să fie. Și atunci apare un pic un haos, un pic o, cum să zic eu, o nemulțumire de tine însuți, poate, sau de ce ți se oferă de la viață. Și chiar vorbeam, râdeam cu soția mea și zic, voi, până să plec din Danemarca, în România era mai mult așa, spectator. După ce am ieșit din România, mi-am dat seama că trebuia să am instincte de supraviețuire foarte bune în Danemarca, pentru că acolo ăia vorbea doar daneză și engleză, dar având în vedere că era criza, nimeni nu prea mai vrea să vorbească engleză cu cei care veneau din afară, pentru că își protejau populația și joburile lor, și mi-a fost foarte greu să supraviețuiesc în prima de Danemarca. Am avut o zi când chiar nu aveam ce să mănânc, dar credința și cultura românească și românul descurcăresc care găsește oricând o cum să zic, o soluție, mi-a arătat diferența. Atunci s-a făcut diferența între eu ca român cu o cultură poate românească și tradițională, să zic așa, și poate și un pic balcanist ăsta de la turci. Așa. Trebuie să acolo și cum s-a făcut foame și dar cultura românească, știi cum m-am gândit tot la ceva, cultura românească. Nu ne referim la o altă etnie. Nu, eu cred că nu, să nu ne înțelegem greșit acum, știți, nu. Am găsit o soluție creștinească, adică în ziua respectivă pur și simplu nu m-am gândit să fac un lucru care de care să fie rușine în primul mie și apoi să fac o imagine proastă nouă română. Nu, pur și simplu am găsit un McDonald's. La un moment dat m-am dus și am spus așa, m-am făcut o rugăciune și am zis, Doamne, te rog frumos, dacă chiar crezi că sunt un om care nu merită aruncat și zile pe dar,
ajută-mă și dă-mi un semn să fac ceva astăzi, că întâmplarea a făcut, mi-au greșit salariul și au băgat în contul altui coleg. Eu ne mai rămân cu resurse și având salariul mic acolo, mi-am dat seama că restul de subsistență era la limită, se epuizase. Și am întrebat, bun, ce se întâmplă acum cu salariul meu în societatea Dumnezeu voastră? Numai puțin. În societatea voastră dezvoltată, nu credeam, nu mai așteptam la astfel de greșeli. Și atunci mi-am calculat și eu ca ei, exact, până acolo. Deci asta a fost ironia soții, că eu mi-am calculat resursele, exact ca ei, începusem să fiu danez. Și mi-am dat seama că nu merge la un moment dat. Erai mai danez, nu? Era mai danez, de fapt, da, era mai danez în Danemarca, așa e. Și am zis așa, Doamne, ajută-mă, ce să fac astăzi, ce mănânc eu, că mâine mi-intră bani, că așa e la ăștia, sistemul, n-au ce să-mi facă, am zis să mă duc acolo, aici să-mi dea bani cash, nu se poate, că banii sunt băgați acolo, trebuie să vină așa, trebuie să respect sistemul. Nu există cash. Nu există cash acolo. Există, dar majoritatea sunt obișnuiesc cu. Și mă uitam așa ca prostul la o masă și în fața mea, pe acea masă, era o tavă cu două pachete de hamle, nedesfăcute, și zic, ei, cine știe, o via al cuiva, o să vin acum să ia masă. Și mă uitam și mă uitam, nu venea nimeni și zic, bă, chiar așa ăștia și-au uitat. Sunt ale mele. După care am dat seama că în momentul când am intrat, au ieșit doi indivizi foarte repede, se grăbeau, sunase telefonul dintre ei și mi-am dat seama, băi, ei au ieșit pentru că o dintre mine ceva și-au lăsat acolo în care. Și am rămas acolo și zic, ce să fac? Mi-era rușine să iau hamburgeri în ideea că, băi, dacă mă vede cineva și vede că nu sunt ai mei. După care mă mășinea altă idee, o să vin ăla care debarasează astea, iar ăștia acolo pur și simplu aruncă mâncare. Și zic, ce să fac acum? Eram exact între două astea. Și bineînțeles m-am stat liniștit la masa respectivă, am stat, mi-a făcut o rugăciune, tatăl nostru, și am zis, Doamne, mulțumesc pentru hrana, și asta am necumântat mâncare. Și am mâncat doi hamburgeri în ziua respectivă. Și așa a fost experiența mea cu Danemarca și am înțeles că nimic și nimeni nu este perfect în această lume, decât Dumnezeu. Care mi-a arătat, evident, soluția. Și mai mult de atât, ce pot să zic? Că nu, adică, în momentul ăla mi-am dat seama cât de mult există Dumnezeu lângă noi și oricând, numai că suntem orbi și nu vedem lucrurile astea. Și nu apreciem. Și cu ocazia asta vă spun sincer, a fost prima oară în Danemarca că m-am simțit, cum să zic eu, chiar la mâna destinului. Dar destinul nu mi-a întors fața într-un mod dure. Din contră, m-a făcut să apreciez mai mult ce avem aici în România. Și că m-am întors în țară, vă spun sincer, lucrurile pe care înainte le consideram banale sau așa, acum le consider ca un potențial extrem de mare. Și îmi vine în fiecare zi să încerc să-mi apăr românismul și sărăcia și neamul, cum s-ar spune, tot mai mult. Și soția mă întreabă, nu, de ce sunt nervos, de ce sunt recalcitrant când am anumite chestii în România care nu ne fac nouă ciste românii. Și culmea că de multe ori se întâmplă și sunt făcute culmea de oameni care nu sunt din România sau care nu sunt români adevărați, 100%. Dar acum ce să zic? Experiența mea cu Danemarca a fost foarte interesantă, probabil că o să mă pot să scriu și o carte în viitor. Și asta a fost doar una dintre zecile care mi s-au întâmplat acolo. Și poate a trebuit să scriu cartea ca să-i impulsionez cu ceilalți români tineri, generația tânără, să plece, să îndrăznească, să plece din România, nu neapărat în Danemarca, în orice altă țară, dar să nu uite să se întoarcă acasă. Adică să plece exact ca să obțină această imagine de ansamblu și să vadă, să facă diferența. Pentru că făcând diferența, înțelegi mai bine cine ești, ce faci și în ce direcție vrei să mergi. Părerea mea. E interesant dacă Maria te-a adaptat în România. A avut și apă să-i multe aici. Nu știu. Încă nu. E prematur să spunem. Are doar un an? Ai un an acum faci în România. Ea prindea limba. Ultime zile nu prea, pentru că întotdeauna apă pe mine, pe mașină, nu da. Știe, peste tot așa. Se supără un pic, dar de pe ce îmi place. Și vântul, unde e vântul? Sunt un pic mai liniștit aici, un pic mai, nu știu, liber în un fel ciudat, dar nu știu de ce exact. Însă că este mai multă libertate aici decât la noi. Nu știu, în fapt, de ce. Dar poate pentru că e tot cam controlat. E cam un comunism modern, nu știu cum să spun, comunism, da. Eu numesc neocomunism. Nu știu exact.
Danemarca e foarte diferită cât America, sunt foarte... Dar și Danemarca este foarte diferită de Suedia, de exemplu, sau de Norvegia. Mergi din Danemarca în Suedia și vezi că ceva diferit. Și job pentru tot, pentru tot, dacă tu ai job, nu? Astea sunt mai conservatori. Un salariu, la fel ca un job. Și cum ai ales, da? Până atunci e foarte diferită cât America. Am plecat mai din Spania, n-am fost mulțumit de ce am văzut acolo. Cam comunist. Tot așa, valori pervertite. Capitalist. Și să merge. Știi, am zis, hai să încep o țară care nu e latină. Poate nu sunt fericit. În Anglia nu vreau să merg pentru... Cu pace, sunt stabil. Sunt, nu știu, nu din sunt... Din partea americană și... Și dacă tu ești sărac, nu mă atrege. Hai să aleg ceva dacă diferit. Dacă tu nu ai, nu? Să fac oamenii... Poate dacă aș fi să mă aleg o altă, aș alege Rusia, de exemplu. Asta... Am fost și în China, de fapt. Și... Un domn din Constanța a scris, mă uitați cam... Începe, mă. Spunea undeva în 2010 că la mare și în hotel găsesc o carte și citesc puțin în media și văd că în Danemarca a pus el o vizită în Danemarca și a scris impresiile acolo o carte și spunea de modul în care românul e crescut și se zbate nevoile care învață să supraviețuiască în orice mediu din afara țării s-ar duce și spunea de sistemul danez în care tânărul i-a ajutat. A făcut o școală, un liceu și vrea să orienteze viața mea, să pornească. Dar până se hotărăște, a ajutat financiar de stat. Se hotărăște să spune să facă tâmplărie. Învață, face școală de tâmplărie în timp în care este plătit și după care lucrează ca tâmplar. Poate să lucreze 2-3 luni și zice, doamne, vreau să fac o facultate. S-a făcut de facultate, s-a fie iară îl plătește și tot așa. Și mi-a venit imaginea chestii că până la sfârșitul vieții statul îl ajută și nu se întâlnește cu probleme existențiale ca în România, ci că e o rată a sinucidilor foarte mare. Asta e problema lor, da. Pe ideea asta, că ei nu se luptă. Știți care este? Asta e problema. Ție asta îmi place. Mulți danesi pleacă din cauza că din țara lor. Tot, nu știu. Și cam foarte, nu știu. Motivul? Nu tot, de la aceste sinucide. Bani nu am avut acolo, sunt foarte puțin aici în comparație. Lipsa de spiritualitate. S-a plecut. Nu, pentru că tu nu trebuie să faci asta, cum ai spus tu. Dar și la noi, dacă tot cu lipsa de spiritualitate, e ca o mamă care are niște băiețelul ei. Mergem mamă la biserică, mergem unde mergem și tot timpul mamă îl cocoloșește. Da, ajunge și este mare. El nu e bărbat, să zicem, nu e bărbat în societate. Nu există, știi unde, cine e. Se exagerează. E lăsat în familie, puțin mai la o parte, nu e toată cu gingășeni și așa, mai mult decât băiatul. Băiatul e tot la mine, băiatul mami. Și eu le ia cu băiatul mami și când ajunge el mare, trăiește o dramă mama, părinții. Și pe sistemul că nu m-a lăsat să se lupte de nimic. Mă iau trând de la fotbal, știu ce să mă exact, da. Știți care a fost situația mea ciudată în Danemarca? Am simțit o mare tristețe, nu pentru mine că eram acolo, ci pentru cei de acolo. De ce? Vă dau un simplu exemplu. Un drogat în Danemarca, ajunge la un moment dat la limita limitelor, da? Ăla săracul, singura lui salvare, va fi un centru de reabilitare, de, da? Sau să aibă niște părinți bogați care să facă ceva pentru el, da? În România avem foarte mulți drogați. Știți ce se întâmplă cu ei? Ajung mai întâi în centre, că m-am interesat și m-am documentat, chiar a fost o curiozitate de-a mea. Ajung în aceste centre, după care în aceste centre fug. Și apoi ajung la biserică. Ajung în bisericile românești, în bisericile din București, pe unde un mulți dintre ei se lucrează pe la mănăstiri. Dacă drogații noștri din România au o salvare, au o ultimă speranță, ne poate să ducă să încerce să-și recupereze viața și să revină la normal, acolo ei nu mai este această scăpare. De ce? Pentru că la ei bisericile de mult spiritualitatea s-a pierdut, protestantismul a distrus și ultima fărâmă de încredere a oamenilor în credință și atunci atunci și să mai ai bisericile sunt goale. Eu întâmplător când am zis la Nemaca, mi se făcuse două din biserica românească și am zis, voi, în România nu mergeam prea la biserică, hai să mă schimb un pic măcar aici fiind departe de țară și ajunsese dorul ăla de să merg la o biserică. Dar când spun biserică, nu mă refer la biserica bor, ca să zic, românească, cum să zic eu, la patriarhie sau la asta, mă refer la bisericuța aceea amărâtă din un sat uitat de lume în România. La asta mă refer, la biserica adevărată. Și de-aia că m-am dus la o biserică. Am intrat acolo, am vrut să mă închin, în plin că n-avea icoane la biserica protestantă, exista o cruce într-adevăr și cam atâta. O cruce simplă mi-a dat așa un sentiment că eram ca și cum la muzeu, nu la biserică.
Și am căutat preotul să într-o discuție, să văd dacă, eu știu, poate face vreo slujbă, vin și alți oameni, alte. A apărut o femeie cu un trabuc în mână, îmbrăcat de negru. Cum? Cu un trabuc în mână, pe o țigară. Un trabuc, da, trabuc, țigară mai groasă, așa. Și nici încă nu întâlnea că acea femeie poate să fie preotul. Zic, da, și zic că dumneavoastră să-ți preotul, da, eu sunt preotul. Vreți un sigar? Da, adică am avut un șoc, vă spun sincer, și mi s-a făcut și teama, am zis, băi, sigur am merit într-o biserică normală și zic, ok, și protestanți, dar tu sunt creștini. Și am întrebat, această biserică este protestantă? Zice, da, este protestantă, cu ce vă putem ajuta? Și zic, cu nimic. O să mă ajut singur, mai bine. Mă normal că nu tot preoți sunt așa. Și mi s-a spus că dacă vreau, m-a întrebat din ce religie sunt și eu am spus, fără să-mi fie jenă, am spus, sunt român, sunt din religia ortodoxă creștină și a zis, să-i dacă oficial să-și slujbe cu creștini sau cu totul. Și mi-a spus că, într-adevăr, mai aveam niște machedoni o dată pe săptămână, mi-a spus și ora și mi-a zis, dacă vreau să vin, să mă rog cu machedonii, mă rog. Și... Mai zic, bă, cu Macedonia într-a pus să mă, că nu înțeleg ce spune. Păi nu vreau băzi Macedonia, nu. Deși sunt sigur că m-ar fi acceptat. Asta a fost experiența mea cu biserica. Hai, să-i spune-o, Bacu. Era persoana întâi. Mă duc într-o biserică și văd un tip, era cu țigara în mână. Sunt ca de berea din mână noastră. Era cu țigara, te rea cu berea. Să știi că ai fi, te puteai integra foarte ușor, n-ai cu acest banc. Mai se, și spunea un banc, de fapt, de la el am citit, se spune așa, ce face un scandinav din când așteaptă, nu, cum privesc cei din Scandinavia religia? Ultima banca, apoi lasă să vorbească. Zice, doamne, protestantul apreciază atât de mult religia încât stă cu fundul pe Biblie în stația de autobuz, dar așteptând să vină autobuzul. Dar cum apreciază ortodoxul, creștin ortodoxul religia și... Păi ortodoxul consideră că Biblia e atât de sfântă încât nimic nu se atinge de ea. Și zic că bancul ăsta reflectă atât de bine imaginea de astăzi din societatea noastră încât așa este. Și m-a dat un exemplu, zic, doamne, de cât am deschis eu Biblia? Să citesc măcar începutul acolo, la afacere, sau să înțeleg cum am ajuns noi pe pământul ăsta. Și zic, niciodată. Și mi s-a făcut de rușine când am auzit bancul ăsta, că atunci când m-am dus acasă, am deschis mea Biblia și am început să citesc. Măcar așa, fermente, cât pot eu să înțeleg. Da, mai ideea este că, da, e diferit ortodoxie. Poate exact m-a surprins aici, m-a surprins, cineva asta s-a întâmplat, impresiile domnului Popa în America cu religiile. Și cum sublinează cât de frumoase erau predicile pastorilor. Dar este un capitol acolo, religia statului unde. Și cum un preot făcea comentarii asupra descoperirilor în știință, asupra sistemelor nou apărute și tot așa mai departe. Cum vedeți acest echilibru? De unde vine ca Grigorie de Popa, de lungul vieții? Cum întrebarea asta? Ați căutat și n-ați găsit o imperfecțiune. Mă refeream la faptul că am studiat documentele, pentru că s-au scris multe lucruri în vreme și înaintea Revoluției, amintind despre el unele chestii. Și dat fiind că predau istoria medicinii, m-am dus spre document. Că una e ce scriem noi, subiectiv, din contactul că noi, dacă am plecat de la această întâlnire și am așternut pe hârtie, fiecare am așternut altceva, evident. Corect. Și am surprins de altceva și ne-ar deranja altceva și ne-ar plăcea altceva. Ei, și m-am dus către document, încercând să văd dacă, v-am zis, partea asta cu evrei. N-am văzut, a spus așa, dacă au greșit studenții români să plătească, dacă au greșit studenții evrei să plătească. Adică n-a fost să ia apărarea românilor sau să ia, bă, nu. Când au venit studenții români să-i agreseze pe evrei și să-i dea afară de la Facultatea de Medicină, a luat atitudine. Adică nu a fost, și am văzut alte, este o carte de documente cu mișcările astea din anii 20 și ceva în Iași, în care alți profesori
au fost părtinitori, adică au luat partea românilor și au lăsat să fie bătuți studenții evrei. În fine, problema e delicată. În alte privințe, deci am studiat dosarul de securitate. Uh-huh. Și în care securitate, după ce s-a făcut, după acea conferință, evident că securitatea încerca să ponegrească fiecare om. Dar anchetele pe care le-a făcut securitatea, ei spun așa, este un om integru, un profesor respectat, adică chiar și ei, adică ei n-au avut ce să spun. N-au avut ce să spună. De unde este chestiunea asta? Ce se pot spune? Na. Asta a fost structura lui. A fost un om care a rămas nimic orfan, s-a crescut în sensul a lua contact cu și a stat câțiva ani în chilia părintelui Ilarion acolo la Iași, la Metropolie. Ilarion și mai când nu chema pe părintele. Deci s-a scos, iartă-mă că nu mi-amintesc acum, dar important este ca să vedeți ce impact a avut un simplu călugăr. Sau poate n-a fost chiar un simplu călugăr, asta o să... Aici o vrea să ajung. Un simplu călugăr, dar în sensul că nu a avut plăceri, la revedere, mulțumim. Există niște puncte comune între voi, stați bine acolo. Da. Și parcă și seamănă un pic, nu? Da, la revedere. Din cei care au stat în chilie, foarte mulți au ajuns nume mari. Și am fost surprins să descoper o carte care se cheamă Un binefăcător, părintele Ilarion Radu. Mitropolitul și viitorul patriarh al României, împreună cu toți sau o parte din cei care au stat în chilii și erau doctori, profesori universitari, s-au strâns în aula Universității din Iași și au făcut o conferință în memoria unui călugăr simplu. Și s-a scos o carte în anii 30 și ceva, Un binefăcător, și în care aveau în care este și Grigore Tepopa cu un text. Eu am publicat un text pe site-ul Doxologia legat de partea asta de influența spiritualității, influența pe care a avut-o părintele la Ilarion Radu asupra traiectoriei spirituale a lui Grigore Tepopa. Da, întrebarea de unde a venit? Asta a fost structura lui, a fost mediul în care a fost crescut în zona aia Vaslui, care a dat pe un teritoriu vreo 6 academicieni. Contactul cu nume mari din Iași, București, profesor mare, Rainer, Ion Cantacuzino la București, oameni importanți, cei din Statele Unite, trebuie să vă spun că el nu știa limba engleză când s-a dus în Statele Unite. Știa germană și franceză, iar profesorul este aici, Frank Lilly, l-a învățat, ce scrie aici, cu desene. Deci el a învățat limba engleză cu el, ăla-i desenat, vorbea un prin desene. Da. Și a stat, marele profesor de embriologie de acolo, cu un simplu, cu un român, și după câteva luni de prins limba engleză, a fost nominalizat de către profesorul ăsta, de a fi membru în cea mai importantă societate de anatomie, Sigma XI, a americanilor. În fine. O singură observație am de făcut, Richard. Acum să nu... O să fiu un pic spirit critic. Da, te rog, de ce? Această lasă de carte ar fi fost, spun eu, ideal dacă s-a fi putut face în weekend, poate dimineața. Și spun de ce, pentru că cred că multă lume a fi vrut să participe. Întâmplă. Și chiar mă gândeam acum. Mai faci una. Asta vreau să zic, că trebuie să mai faci una. Dar poate, dacă. În weekend, să vorbim dimineața. Noi am vrut să punctăm. Dormim aici sau? Poftim? Dormim aici sau facem? Nu, nu sunt fost asta. Nu, dar se întâmplă că aș fi vrut să am mai mult timp să redau această poziție de a participa și la altor prieteni sau cunoscuți. Deci, e spațiul ăsta foarte interesant. L-am dorit a fi, să zic, sau organizat, sau cei care se ocupă, organizează zilnic evenimente. Am vrut să punctăm, datorită și faptului, editorul este implicat și vrem să dăm spațiul ăsta o greutate și prin numele lui Popa și alții invitați care, și alții autori care vor fi prezentați aici.
Și vor fi și alte, a fost lansare în cadrul unui congres, vor fi lansări și în alte spații, pentru că la un moment dat m-a întrebat cineva, dar lansez cartea asta în fiecare săptămână, pentru că s-a lansat la congresul MF, s-a lansat la congresul de psihoneuroendocrinologie, s-a mai prezentat și aici am vrut să fie un pic de mai mult lectură publică decât lansare de carte, pentru că una e să vorbești pentru public despre o carte și alta e să vorbești din carte citindu-i publicului exact gândurile și ce scria Popa. Practic, ai văzut poate un pic să asemenea mai mult ca un cenaclu, așa? Ca un cenaclu, un cerc, nu trebuie neapărat public foarte mare, e important, uite, a filmat Olivian. Da. Dacă dintr-o chilie a plecat, de unde nu știm noi că și din chilie asta poate pleca mai departe. Da, așa este. Cum? Da. Este o carte foarte interesantă al Grip Modorce, care se cheamă chiar Chilia. Foarte frumos. Grip Modorce. Grip Modorce, da. Este scriitor și om de film, de cinema și are foarte multe cărți. Are o carte foarte frumoasă care se cheamă Sfânta Treime Poeziei Românești, Cheminescu Ghezi Blaga. Și cartea asta, Chilia, foarte frumos. Fiecare născut într-o chilie și pe câteva sute de pagini vorbește despre importanța faptului de a reveni în chilie, de a pornește de la uterul maternii, o chilie, foarte frumos. Da, interesant. Deci să înțeleg că o să mă urmeze și astfel de... Vor mai urma la întâlniri, conferințe, întâlniri și în alte spații, pentru că, asta spun, nu e o carte adresată publicului medical sau literaților. Am înțeles. Și dat fiind că acum ați discutat atâta despre America, multă lume visează la America. E necesar. Da, e necesar și foarte frumoasă, foarte frumoasă comparația asta cu cartea Homo American sau Cuvântului Calciu. Mai este o carte care vă recomand și ți-o recomand ție în ideea că ești întors. Este o carte care se cheamă Vasile Rătuță, Vin maimuțile. Este experiența... Deci puteam să fac o paralelă între experiența unui bursier, în speță Grete Popa, și experiența unui doctorant român care pleacă în Statele Unite, își pierde soția și are aceeași te regăsesc în idei în faptul că s-a întors și a început să valorizeze mai mult țara de aici. În sensul că acolo artificializează, spun americanii care au venit aici, spun ne simțim mai bine, evident pentru ei este mult mai ieftin aici, partea asta de comunitate, de prietenie, faptul că au idei și pot declanșa și prin mobilitatea lor intelectuală și mobilitatea lor fizică de a fi în mai multe locuri, le-a dat posibilitatea de a vedea lucrurile. Ți-am zis, noi din păcate suntem prizonierii locului, cum a spus și el, faptul că mama își crește, pentru să stea lângă mine, să stea în București, de ce să... Nu, trimite-l, chiar dacă e în București, trimite-l la Timișoara sau la facultate. Lasă-l un pic la... Nevoia de stimulare. La jertfă, da. Exact, la jertfă, da. E ce să zic, știi, interesant, pentru că și părinții mei, după ce am terminat facultatea, lucrase la Ministerul mult o perioadă și apoi am zis, domnule, vreau să plec din țară. Și exact de problema cu materna a fost. Mama era împotriva, iar tata a spus, nu, lasă să ducă, să vadă ce cum este și să fie pe picioarele lui. Nu am părinți bogați, am niște părinți dintr-o, cum să zic eu, din pătura de mijloc a societății și mi-au spus, știi, nu avem bani să dăm ca să pleci, să-ți faci tu visurile tale, dar uite, avem un teren pe care mama ta la țară, era moștenirea ei, la bunicu, poate să-l vândă și cu banii aceia te putem ajuta. Inițial am vrut să refuz, nu vreau să pierd o moștenire de familie și de la bunicu. Și apoi am spus, ok, dacă alte alternative nu sunt, o să accept varianta asta. Și vă spun sincer că nu pare rău și consider că m-am întors exact cum se spune, Dumnezeu îți dă un talent, tu trebuie să-i mulțești. Eu cred că i-am mulțit mai mult de atâta, mă întorc cu o soție de acolo. A fost o investiție. O investiție pentru România, spun eu. România, mai posesiv? Sunt mai posesiv, părinții. Am văzut, da. La Danemarca sunt opusul, păi, da? Sunt mai libertini, lasă pe copii de izbeliște.
Și ne-am zis cu soția mea să găsim noi echilibru între cele două culturi. Părinții noștri sunt total diferiți. Diferiți, da. La centrii obiși. Mergi în Africa când am fost 18 ani. Da, faci în Thailand. Da. Vii când vrei, da. Pleci când vrei. Vii când vrei. Da. Am citit de... Atunci e foarte diferit. Da. Am citit de islandez că își lasă copiii afară pe bebeluși și îi pun în căruciuri și lasă afară în casă. Da, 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 da. Se torne afară. Cu... Să facă un pic de frig. Da. Depinde. Da. Da. Air proaspăt. Dacă este sănătos. Și lumea să la ăștia bagă în sobă, da. Să e pacă bine. Nu știu ca să lucra de drum. Da, da. Nu problemă pentru noi. Tu vrei foarte cald, eu vreau. Așa este, da, de unde tot se întâmplă și tu cu asta. Eu deschide, el închide. Marie, că noi alegem calea de mijloc și ne echilibrează și pe ea și pe mine. Unde-i vântul? Mai este și vântul din animat. Da, e trist un pic, da. E trist un pic că avem pataca Nicola aici în București. Am vânt tot timpul, așa, în ușor, da. Că-i plăcut. Poți să-ți iei o mașină de făcut vânt în casă? Vânt este la mare, eu zic. Se face două de la marca, și apa. Cum a fost? 400 de insule. În momentul în care ați descoperit și în care ați decis să urmați, să scrieți o teză de doctorat, mă gândesc e ceva care v-a mișcat în zona aceasta spre... Am citit cartea lui Reforma Spiritului, care a fost într-o, cum se cheamă, trecută la index de comuniști și chiar în perioada când a un capitol a vrut să-l publice și a spus cineva ce va spune mareșalul. Și a zis, nu mă interesează. Și aia nu a vrut să-i publice lucrarea, era publicată, bun, și a apărut în 2003, bine, în condiții mai modeste, dar tragem nădejde că vom putea să o reedităm. O carte asta, de-aia m-a impresionat, Reforma Spiritului. Da, știința ca bază a primenirii omului, despre creier, despre educație, foarte, foarte bună carte. Foarte bună. Deci atât, o să trebuie să ne spui. Mulțumim foarte mult! Și... Eu vreau atâta să cartea aceasta vreau să o cumpăr eu, să-ți o dat timp să-mi faci și să-mi scriu un autograf pe ea și să-mi... Și cum spunea cineva, mă întreba dacă vine și autor. Da, da, interesant. Da. Și altcineva mi-a dat o idee și a zis, măi, eu am semnătura lui fără lucrată, uiți, fără niște de ce nu? Ștampile foarte și cu semnătura lui. Exact, de ce nu? Deci te rog frumos să vreau ștampila cu semnătura autorului și poți să-mi spun e-mail în care poți să faci mai multe sugestii. Îți dau e-mailul lui Grigore de Bucă, nu? Da, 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 nu, să-mi sugerez și ce alte cărți mi-ai spus astăzi că ar trebui să le citesc. Da. Hai la să țin legătura și deci nu poate găsi și un proiect cu fondul astea europene să facem și treaba asta cu cultura în spitale și în... Chiar trebuie să fii să nu uit ideea. Tocmai de aceea îmi place domeniul în care am ales să rămân cu proiectul european, să mă lipesc de ceva. Pentru că apar tot timpul idei, iar eu fiind un spirit ăsta așa foarte sociabil și... îmi place să ajut cumva să fiu util societății. Și atunci am descoperit că prin această meserie pot fi util societății. Deși sunt multe alte personalități mult mai valoroase decât mine care ar putea să facă lucrul ăsta în România și asta vreau să zic. Mă consider o rotiță dintr-un sistem, dintr-un stup de albine care protejează și face ce o miere foarte bună. Cam asta mă consider eu. Și de ce nu? Chiar mi-am propus și vreau să ajut și oameni care nu au fonduri foarte mari. Adică să las sac. Mulțumesc, grație pentru amândoi. Să-mi spui și să-ți primi și niște care să-mi duc. Nu te știi aici. Aici? Ok, dar eu nu am cash, cash, că vin din Danemarca, acolo sunt mai mulți. Asta zicea și Daniela, zice, eu sunt daneză în seara asta, n-am cash. N-am cash. Păi și cum fac? Poți să iau cont ceva, să trimit banii sau cum să fac? Să-i vorbim cu domnișoare. Dacă nu, pot să o las la tine și o să-l operez când ne întâlnim. Că ne vedem și mai des. Am vorbit să-i ce, poate da? Am cu plata cu carna. Nu, am găsit, nu am pioris.